Ce credeți, doamnă? Are să mai vină domnul Alexandri? Tine, Iosefina, n-ai nicio teamă. N-a lipsit niciodată de ziua lui Costache. Florica! Da, doamnă. Îmi saltă inima de bucurie când le văd atât de inimoase. Le-a sucicilor mințele cu pamblicăriile voastre. Asă că se deșteptau ele într-o zi și fără noi. Nu-i așa, Sofico? Mai e vorbă, Moș Costache. Nu suntem noi cealaltă jumătate a națiunii? Sigur, doar e vorba de viața cea nouă, care o să înceapă odată cu unirea. Măi, că oameni proști ca moldovenii noștri n-am mai văzut. Coanelecule, e greu să ne înțelegi. Vreau să știi că muntenii nu au decât un singur gând, ca și noi moldovenii: unirea. Ca de altfel toți românii de dincolo de munți, din Transilvania. Cu toții abia așteptăm să redevenim fiii aceliași moșii, ca pe vremea Daciei sau pe vremea lui Mihai Viteazu. Păi cum frumos, n-am ce zice. Da, pentru că numai așa vom putea fi cu adevărat puternici. Numai așa vom putea realiza visul cel mai de preț al românilor: unire și independență deplină. Vise! Da, da, vise, voi visați și eu să pună mâna pe slujbele cele mari, iar nouă moldovenilor o să le lase ciurucul. Coanelecule, dar noi nu căutăm unirea pentru a căpăta slujbe sau pentru a câștiga averi. Dar nu înțelegeți că o să pierdeți și bruma de avere pe care o aveți, moldoveni proști ce sunteți? Ce o să se aleagă din moșiile noastre? O să ne le vândă la mezat. Ori aveți să le dați săranilor, așa cum vă lăudați domniile voastre generoși prin programe. Ha! Generoși pe spinarea noastră. Bine, și ce vezi dumneata rău în asta, Coanealecule? Adică faptul că milioane de suflete care au trăit de secole în mizerie au să fie și ei chemați în rândul oamenilor. Are dreptate, domnul Negri. Unde e răul? Unde e răul dacă în vatra țăranului o să domnească bunăstarea și dacă o să-și aibă și el ogorul lui, nu? Da? Să-l pun cot la cot cu mine, nu? Să mă rog de dumnealui să vină să-mi împart cu el pământul, nu? E, asta nu! Asta nu, să vă iasă bine din cap! Nu! Și domnii tale care umpli lumea cu gumăniile dumitale pe care le așterni în Gazeta de Moldova. Aflați, domniile voastre, că boierul Alecu Balci nu se sperie de nimic. Îl cunoști pe boierul Alecu Balci? Cunosc. Păi, doar pe moșia domnișoare mi-am chinuit tinerețele. Sufletul din mine nu l-a scos pentru o bucată de pâine. Și cum ai scăpat de el? M-a dat pe foaia de zestre a unei nepoate și ea mi-a trecut pe foaia de zestre a fiisă. Și tot așa, trecând din foaie în foaie, am ajuns la mama lui Conu Iordache. Și cu Conu Iordache, cum te împaci? Uite, știi și matale vorba și ea. Nici din șocoi om de frunte, nici din sal și șerg de butie. Nu, că nu-i om rău, nu. O palmă, două, mai scap așa, fără să stea pe gânduri de... Boierul-i boier, iar noi ăștia, țarani. Lasă, moșule. Mult nu o să mai aveți de pătimit. Așa zicem și noi. Că pe ispravnici, pe privighetori, pe fișorii boierești, numai noi îi simțim. Poduri și drumuri noi lucrăm, podvade și clăși noi facem. Dacă s-o face unirea, poate că o face și ei.
Dacă veți ști să le-o cereți, să vă faceți simțită voința. O idee atunci cu frații noștri de peste Milcov vom fi mai mulți. Dar domnia ta-l cunoști pe cumnat meu și era. E o roată. Da, ce-i cu el? Pe ce să fie? Ori și ei spune, ori cum ai face, nu intră lui în cap cum are să fie după ce ne omunim cu toți frații noștri de peste Milcov. Eu aș zice, ar fi bine să stați o leacă de vorbă cu el și să-i dați un sfat ca să-i vie și lui el sau pădar. Dar de ce râzi, moșule? Păi dă și nu-i de râs. Ori priceput e boierii mari, numai cum n-a pe eu nu pricepe. Nu-i de râs? Dar mă luai cu vorba și am uitat de ce am venit. Poate cu poștea de la ea și f-a lăsat răvașul ăsta. Mulțumesc, moșule. Și să ne vedem cu bine. Sănătate. Cine știe, poate o să ne vedem chiar în divan. Păi, nu i-ar sta rău, deputat. Ce-o fi vrând vogorile de la mine? Aghiotant? Mă numește aghiotantul lui? Dar pentru ce? Am auzit că obișnuiești să iei spinarea țăranului drept toba, așa-i? Lasă-i. Lasă-i că de când le vorbim de unire au devenit mai colțoși. La muncă ies cam greu. Pe vehil îl privesc de să sară pe el, să-l sfâșie, nu altă. Unirea e unire. Și bătaia e bătaie. Și drepturile noastre ale boierilor sunt sfinte. O să am de furcă cu Iordache. Cu cumnatul Iordache. Au început să-ți iasă fire albe. Mă tem pentru tine. Draga mea, mi-ai fost întotdeauna o soție devotată. Poate ar fi mai bine să nu te mai întorci la Iași. Dacă partida noastră a unioniștilor nu izbutește în alegeri, s-ar putea să luăm din nou calea pribegiei ca la 48. Dar nu se poate să nu izbutiți. Trebuie să reușiți. Elena, De ce nu rămâi la Galați? Sau aici, la țară? Știi că de când sunt aici, mi-am recăpătat încrederea în mine. Mă simt mai liniștită, mai în siguranță. din păcate nu pot. De ce? Mă cheamă Vogorine. Chiar acum am primit o scrisoare de la el.
Îmi cere ca mâine dimineață să fiu la Iași. De ce vrea de la tine? Vrea să mă numească aghiotantului. Vrea să te țină lângă el? Bine, dar în 10 zile te avansa destul. De unde această dragoste subită pentru tine? Nici eu nu știu. Niciodată n-am răvnit gloria și am disprețuit onorurile. Tatăl meu m-a învățat de mic să merg cu picioarele pe pământ. E drept. Uneori mi se întâmplă și mie să visez treaz la schimbări minunate. Și atunci se face că satele mizerabile și amărâte ale copilăriei mele se prefac în grădini cu pomi roditori, cu case văruite, și văd țarina nesfârșită, bogată, de pe care nimeni nu izgonește țărani, pe care oamenii muncesc cu spor într-o muncă liberă, nesilită. Elena, Dragul meu. m-am hotărât. Deocamdată rămânem aici. Uite ce fac eu cu onorurile lui Vogoride. În sfârșit! Florica! Florica, unde ești? Ia. Iertați-vă că v-am adus și un oaspe necunoscut. Poftiți, poftiți! Dar pe dumneai am cules-o de la bariera ieșilor. Vă dau asigurare însă că știe să facă farmece ca nimeni altul. Ia uite! Am picat la timp, socot că Iosefina e chiar nerăbdătoare să afle care va fi ales. Nu e adevărat. Nu, eu vroiam doar... Ce? Ia spune. Nu te speria, tutucuțe. Eu te spart, îmvrăjbesc, încurc însoțirile. Aici să-i meșteșugul meu. Ce vorbe, tătucă. Să trăiești, Hârco. Cât vor fi pe lume fete și amorezați fără dinți, multe trebi din astea îi să ai în mână. Te-ai speriat, tutucuță. Dar nu te speria. Baba e cu tine. Baba-ți vrea binele. Ia uite. Oh, ce frumoasă ai să fii. Cu capela candroșească și cu șalul tărăind, stălcind de vorba franțozească și din roche poșrământ. Ah, bonjour, bonjour, babele! Comment vous portez? Et pourquoi? Niște plete mincinoase. E domnul Lucian de la teatru de la Copou. Bravo! Bine, Lucian! Bravo, Lucian! Știu, domnul Alexandria a ținut să-ți facă o surpriză de ziua domniei tale, tătucă. Nu-i așa, domnule? Nu ne-am gândit la asta, nici eu, nici domnul Lucian. Doi, Iosefina. Hai, ia loc, luați loc. Stați. În orice caz a fost foarte reușită. Negruții mi l-a dat în pază și m-a rugat să-l ascunzi câteva zile, până trece furia lui Vogoride. Hai, de mine, dar ce s-a întâmplat? Dar ce ai făcut? Aseară jucam comedia Claudina. Așa. Și intrând în scenă, un lacheu trebuia să mă ție și să nu mă lase. Eu încep a striga la dânsul. Ia mai dați-mă la o parte!
gulerați, galonați, nerușinați ce sunteți. E destulă vreme de când toți stați în sus și înainte și să mai lăsați să mai trecem și noi, să mai răsuflăm o leacă. Noi, sărmani. Bravo! Strașnic! Strașnic, bravo! Dar Vogoride era în loja lui. S-a ridicat furios, a părăsit teatru și atunci am înțeles că vorbele mele izbiseră exact la țintă. M-am dus și eu la cabină, m-am travestit în straile Babi Hârca și m-am furișat exact pe sub nasul răuților domnești, care cred că mai mă așteaptă și acum să mă mai ducă la arest. Și așa am ajuns în casă la conul Costache Negruții. Și conul Costache Negruții mi l-a încredințat mie să-l ascunzi la tine câteva zile. Fii binevenit, prietene, fii binevenit. Și acum, doamnele mele, ce-ar fi să dați oaspeților ceva de băut? Florico! Poruncă, Duduc! Dulcețuri! Stai! Și cafele! Iosefina! Da, tătucă! Păi, spune, dragă, să scoată și niște vin, că... Uite, ți-au venit pețitorii! Și dumneata, tătucă! Pețitorii ar cam vrea să se schimbe de straie, dacă se poate. Du-te, chiar, dragă, sigur. Să ne trăiești cu Coane Costache într-un mulți ani. Să trăiești, Coane Costache. Să trăiești cu Coane Costache. Mulțumesc, Gheorghe. Mulțumesc, moșioare. Mulțumesc și domnilor voastre, oameni buni, pentru urare. Vă mulțumim! Vă mulțumim! Da, aici stă și se bagă mai cum da. Păi nu-i boierul Lambrino. Să ne fie cu iertășiune, boierule. Am vrea să ne spui și nouă dacă-și domnia ta ești pentru divan. Păi, sunt. Cum să nu fiu? Că doar cu toții suntem pentru unire, nu? Asta cam așa e. Numai vezi că nu toată lumea pricepe cum are să fie. Ia ca cumnatul meu, Ion Roată, să-l piși cu șeară și nu pricepe. Ei, lasă, că explic eu cum e. Dar ce nu pricepeți, oameni buni? De sute de ani, două țări surori, megieșe, Moldova noastră și țara muntenească, sunt despărțite spre suferința neamului românesc. Țări surori și megieșe. Și doar pârâul Milcov, care trece și prin satul dumitale, Moș Ioane, le desparte. Așa e. Atunci, ce-i de făcut? Să mergem cu grăbire, să-l secăm dintr-o sălbire. Dar, băi, eu tot nu înțeleg. Moșioane, Da. vezi dumneata bolovanul, aici stă. Îl văd, Coane. Ia fă bine și adu-l aici, lângă mine. Da, băi, cum le aduce cu Coane? Că doar nu-s măscăriși de șia de la bâlci de ridică pietre. Hai. Cearcă și vom vedea. A, că nici nu-l pot turni. Aici stai povară, nu glumă. Ia dați-i o mână de ajutor. Hai. Și nu ta, Moș Sava. Și tu, Gheorghe și Ioniță. Hai cu toții. Hai.
Ia, puneți mâna. Ia, hai. Așa, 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 așa. Hai, hai, hai. Hai, ați văzut? Moșior n-a putut singur. Deși, când a spus mâna cu toții, treaba a fost ușoară. Vorba cântecului. Unde-i unul, nu-i putere la nevoi și la durere. Vedeți? Așa e și cu unirea. Acum, socot că v-am deschis capul cu bolovanul. Apoi, să nu vă știe cu supărare cu coane. Dar eu tot n-am înțeles. Moșoane, n-ați bați joc de mine? Ba. Domnia ta, boierule, ne-ai poruncit să aducem bolovanul. Dar n-ai pus și domnia ta mâna cu noi l-a adus. Apoi dacă e vorba să știe tot așa ca înainte, atunci de ce facem noi unirea? Ați auzit, fraților? Să ne fie de învățătură. Pe viitor, nu numai boierul se ceară țăranului, să-l poftească și țăranul pe boier la treabă. Ei da, așa mai zic și eu, domnia ta, Pârcălabe. Așa mai venim la socoteală. Nu tăca până azi. La pomană năvală și la război înapoi. Ce vești de la Iași? Cam triste. Vogoride a numit alt ministru la interne. Pe cine? Pe Costin Catargi. Ei, nu se poate. Cum e cu putință? Iată că se poate. Se zice că Vogoride l-a chemat la palat și l-a întrebat: te obligi să împiedici intrarea unioniștilor în Ivanu ad hoc? Și Costin Catargi a răspuns: dacă îmi dai internele, mă oblig de reușita alegerilor. Și apoi a adăugat: de se va alege măcar un unionist în divan, eu îmi rad mustața. Apoi, boier dumneavoastră, eu zic să-i faceți pe voie. Să-l siliți să-și o radă. Da, dar cum? Iată cum cred eu, fraților, că ar trebui să lucrăm. Spune. Să profităm de interesul pe care ți-l poartă Vogoride, Pârcălabe. Păi chiar adineauri am primit o scrisoare de la el. Vrea să mă numească primul lui aghiotant. Cu atât mai bine. Cum? Te folosești de prilej ca să afli tot ce se pregătește împotriva noastră. Pentru asta trebuie să pleci, Alexandre, numai decât la Iași. Poșta de Iași trece peste un sfert de oră. Îmi pare rău, dar nu pot. Am făgăduit Elenei să nu mă duc. Dar va înțelege și ea că interesul nostru este să pleci la Iași. Și chiar în noaptea asta, aflându-te acolo, ținându-te zi de zi lângă Vogoride, știind tot ce se petrece, vom putea să-i dejucăm planurile. Da. Eu i-aș zice domniei sale, Pârcălabu, numai atât. Gândește-te că milioane de oameni așteaptă unirea. Gândește-te că milioane de suflete ne zbuciumăm sub o sânda boierescului. Cum? Îmi cereți să-mi calc cuvântul? Da. Căci nu ți iertat să dai îndărăt tocmai cu
când s-ar putea, cine știe, să ne dai și nouă lumina, să ne dai și nouă viață. Viață? Grăbește-te, prietene. E timpul să pleci. Elenei îi explicăm noi. Bine. Fie. Cărcărabe, te repet eu pe la poștie. Ții minte, mâncheșule? Era tot într-o noapte de mai, acum mulți ani în urmă. Tot în grădina asta venisem mai mulți munteni și moldoveni să te sărbătorim de ziua ta. Și acolo stătea un om. Cel mai bun, cel mai nobil, cel mai înflăcărat dintre noi. Bălcescu. Se pregătea să plece și să-și a rămas bun de la mine. Mi-aduc și acum aminte vorbele pe care le-a rostit. Da. Le țin minte și eu. Sunt fericit. Plec de aici cu convingerea că vei ști să ridici nația română la rangul pe care îl merită între marile neamuri ale lumii. În zadar cearcă ei să ridice un zid pe Milcov despărțitor. Cădea va zidul, iar tu, ferice, vei fi unită cu a ta soră. Vă să zic că, frățică Catargiu, nici picior de unionist n-a intrat în divan. După cum am făgăduit mai tale. Și atunci, ce mai vor mușii Cogărnicianu și Negri? Cer anularea alegerilor. Ma, pentru ce? Ei spun că domnia ta a împiedicat țara să-i aleagă. Eu? Și ce-am făcut eu, frățico? Că i-ai șters de pe listele electorale și pe ei și pe țărani, că nu i-ai lăsat să-și tipărească ziarele, că ai închis sediile unioniștilor din Moldova. Așa. Și ai văzut domnia ta așa ceva? Eu? Ce să văd? Fii bun, domnia ta, și citește ce spune domnul Palmerston al lor, de care ei se laudă că ar sprijini unirea. Să citește. Citește. Eu aș înclina, deci, să las principatele românești, în cât privește raporturile lor politice, cât mai mult cu putință în starea în care se află de 10 secole. Unde este sprijinul lor? Ei se laudă că iau pe franțuși. Da. Atunci citește, domnia ta, și asta. Hai să vezi cine m-a recomandat să fiu cam al Moldovei. Consulul Franței la Ieși? Acum, ce o să mai zică dumnealor? Da, văd că măria ta
Și-a luat unele angajamente față de franțuzi. Ce imprudență! Ce angajament? Să nu faceți nimic pentru a împiedica în alegeri sau în divanuri libera expresie a dorinței populației. Da, da. Cine a fost ministru de interne? Eu. Și cine a făcut alegerile? Eu. Cine a falsificat listele? Eu. Vezi, Michelule? De ce ai făcut? Pentru Moldova. Menți! Marieta! Ai făcut-o să nu ți se rasă mustața. Fie Marieta, știu că mi-au făcut și. Câte vreme eu sunt Caimacam Moldova, dumneata rămâi ministrul meu de interne. Marieta. Marieta. Vogoride are un singur cuvânt. Marieta, să fii cu ochii în patru. Dintre unioniști, îl mai primejdios este Cuza. Tare cucumani. Mai sunt și moldovenii noștri. De ce crezi, domnia ta, că l-am luat de la Galați și l-am făcut aghiotantul meu? Nu știu. Ca să-l trimit imediat în misiune. Ai priceput? Așa n-am mai văzut cum ai făcut dumneata alegerile la Galați și nici n-a putut să mă spioneze pe mine. Săracul Cuzachi. Trebuie să recunosc că Marieta are nu numai cuvânt, ci și cap. Bine. Bine. Acum poți să te duci. Te rog să veghezi ca în seara asta tot ieși și să fie în sărbătoare. Și să cânte muzicile. Prea bine, Marieta. Chiramo! Ai venit, Chiramo? Da, abia am intrat. Vai, ce frumoasă ești astăzi. Lasă asta. De ce, Psihimo? S-ar putea să intre camerdinărul sau vreun aghiotant. Ai atâția aghiotanți care forfotesc pe aici câte ziulica de Nu mare. vreau să se spună că Vogoride are o curte calică. Și afară de asta, Psihimo, s-ar putea ca mâine, iubitul domniei tale bărbățel să fie numit de turci chiar domn. Domn? De ce te sperii așa? Crezi că mi-ar sta rău o coroană? Ești nebun. Ce nebun? Chiar mă gândeam ce frumoasă doamna ai fi domnia ta. Dar eu nu vreau să fiu doamna Moldovei. Eu aș fi fericită să-mi slujesc țara așa cum sunt. Te rog astă seară să fii mai frumoasă ca oricând. De ce? Cum de ce? Astă seară avem bal pentru Comisia Europeană. Hai, Chena, du-te. Du-te și te îmbrac. Chiramo. Ai sosit?
Azi dimineață. A fost plăcută călătoria? De ce mă întrebați? Așa, din curiozitate. Dacă vreți să știți, n-a fost de fel plăcută. Cum așa? Și eu care credeam... Eu nu știu ce credeai, domnia ta. Știu însă că soțul dumitale și-a bătut joc de mine. Cu ce te-a ofensat? Și nu numai de mine. De această țară pe care o trădează. Încetează, te rog. Și cine stă alături de asemenea om? Fata poetului patriot Costache Conache. Cel care ne-a lăsat cu limbă de moarte să unim pe români în grai și pravili. Domnia ta, sub același acoperământ cu dușmanul unirii. Și domnia ta ce ai făcut? Când prietenii domniei tale trebuiau să lupte împotriva dușmanilor unirii, când țăranii erau duși cu sila să voteze pentru separatiști, dumneata ai plecat în misiune. Ce ți-ai spus? Descurce-se singuri. Ce este? Ce se întâmplă? Nu mai pot, surioară, nu mai pot. Liniștește, liniștește-te. Ce cuvinte ai putut spune ca să-i rănești sufletul? Cuvinte ce trebuiau spuse odată. Nu e român moldovean care să nu urască pe Vogoride. Nu înțelegeți că cel înșelat am fost eu? Când Vogoride mi-a propus să fiu aghiotantul lui, n-am vrut să vin. Dar prietenii m-au trimis aici. Ziceau că pentru cauza sfântă a unirii cineva trebuie să vegheze, să stea mereu alături de Vogoride, ca să afle tot ce se pune la cale împotriva țării. Atunci mi-a încolțit în minte un plan. Ce plan? Să fac dovada trădării lui Vogoride. Să pun mâna pe scrisorile lui cu funcționarii de la Constantinopol. Și ce voiai să faci cu ele? Să-l ameninți cu publicarea lor în cazul în care nu ar fi lăsat libere alegerile. De ce n-ai făcut-o? Vogoride mi-a dat ordin să plec într-o misiune urgentă. L-am rugat să trimită pe altcineva, m-a refuzat. Mi-a promis că amână alegerile. Dar știi ce s-a petrecut în sufletul meu când am auzit că alegerile s-au ținut chiar după plecarea mea? Și cu ce rezultat? Și acum ce ai de gând să faci? Să-mi dau demisia. Am aici toate dovezile asupra felului cum s-au făcut alegerile. Dacă aș avea și dovada trădării lui Vogoride... Bine. O vei avea. Te rog să-i aduci aici pe prietenii dumitale, pe Cogălnicianu, pe Negri. Bine, dar aici astă seară e balul prin care se sărbătorește victoria trădării. Iar eu îți jur că se va sărbători înfrângerea trădării. Ce vrei să faci, surioară? Nu știu încă. Așteaptă-mă o clipă aici. Mă întorc imediat. Crezi că nu știu ce fel de scrisori citești? Oh, dar prăpăstioasă mai înscheram. În niciun caz scrisori de dragoste. Da. Vrei cumva să le cită și domnia ta? Nu. Dar tu nu te pregătești pentru bal, Cheramu? Îndată. Te rog, răbește-te. Uite, eu mă duc să mă schimb.
Cheia, sertarul din mijloc, scrisori. Ce vrei cu el? Să-mi potrivească decorațiile. Ți le potrivesc eu. Chiramă. Într-o clipă mă îmbrac și eu. Când vine Cuza să-i le dai, să-i spui că Ecaterina Conache și-a făcut datoria. Am să-i spun. Mă duc să-l înștiințez pe Maria sa. Poftește, Alexandre. Ce este asta? Dovada trădării. Ecaterina Conache și-a făcut datoria. Prieteni, fraților, priviți. Scrisorile. Costache, trebuie să plece chiar în seara asta la Bruxelles. Să se publice în Steaua Dunării. Au să plece chiar în noaptea asta. Prieteni, Steaua bună a României veghează. Învinși aici, hă? Icoane Alecule, cine râde la urmă râde mai bine, nu? Da, domniile voastre știu că membrii aleși în divan sunt împotriva unirii. Are dreptate, Moldova și-a spus cuvântul. Moldova nu vrea unirea. Domnia voastră vorbiți în numele țării românești a Moldovei? Dar cine să vorbească? Ambițioșii care împănează ulițele și pretind să ne dea nouă lecție astăzi? Eu vorbesc în numele rangului meu și în numele celor 80.000 de fălci de moșie pe care le am. Și pe care s-ar putea să nu le mai aveți în curând. Da? Cine va îndrăzni să se atingă de averea mea? Aceia cărora de drept le aparține. Țărani. Domnia ta, domnule Balș, te lauzi cu cele 80.000 de fălci de pământ. Mare avere. Frumoasă avere. Nimeni din prietenii mei nu o are. Este însă cineva care are o avere înzecit mai mare decât domnia ta. Acest cineva este un oarecine care se numește țara. Da. Într-o bună zi, drepturile ei se vor întinde și peste cele 80.000 de fălci de pământ ale dumitale. Te înșel, domnule Cogălnicianu. Noi, boieri mari, știm să ne apărăm avuturile, iar până la urmă vei vedea că noi vom învinge. Aici cred că vă înșelați dumneavoastră, domnule Balș. Prea ar fi ridicol veacul trecut în veacul nostru. Bună seara, boieri dumneavoastră. Maria ta. Domnul Cogălnicianu, sunt bucuros că v-a trecut supărare. Acum că a trecut greul, putem fi toți ca în cântecul acela lui Alexandri. Eu ți-s frate, tu mi-s frate. Nu-i așa, frățică? Dar în noi doi același suflet bate. O fi bătând.
Dar poezia lui o spuneți foarte prost, Kaimakami. De ce? Am uitat vreo strofuliță? E destul să știm că poporul are unirea în inimă, Kaimakami, ca să fim liniștiți. Da, Kuzaki nu spune nimic, a? Tocmai vroiam să vă informez. Să auzim. Că nu mai sunt aghiotantul domniei tale. Și nici pârcălap de Galați. Nu mai ești? Iată demisia mea. Da, de ce atâta grabă? Acum avem bal. Nu mă interesează balul. Eu vă cer să primiți demisia mea chiar acum. De pentru ce? De ce? Ca să pot vorbi liber. Mă face curios pe Zilvenghiu. Gata. S-a făcut. Și acum să auzim. De ce ai demisionat, Kuzaki? Pentru că prin șiretlic am fost luat de la Galați și trimis la Ismail, tocmai când, în calitatea mea de pârcălab, trebuia să veghez la libertatea alegerilor. Pentru că în lipsa mea ați înlocuit pe supraveghetorii cinstiți. Cine, eu? Ai auzit, domniata, ministrule? Pentru că ați răspândit asupra ținutului meu atâta teroare, încât strigătele de durere ale cetățenilor nu mai pot fi înăbușite. O clipă! Și crezi, domniata, că eu am făcut toate astea? Da. Dar cine altul? Dumneata ți-ai închipuit că ai primit țara ca o proprietate. Dumneata te-ai portat ca un tiran. Eu, tiran. Auziți, domnilor? Ce cuvinte grele, fraților. Eu care iubesc această țară. Eu care iubesc această țară, eu să o nedreptățesc? Poate domnia sa. Cine, eu? Da? Dumneata ai făcut-o. Dumneata trebuie să plătești. Să faci bine să-ți dai demisia din postul de ministru. Maria ta uită că ne-a apărat interesele. A vrut să salveze muștața. Și-a scăpat-o. Acum îmi pasă își dea demisia. Prea bine. Acum mai ești furios, Kuzaki. Nu. Și ce mai vreți de la mine? Anularea alegerilor. Asta nu. Asta nu se poate. Trebuie. Nu! Nu pot anula voința țării. Nu te lua după ei, Maria ta. Nu vezi ce urmăresc? Să facă alte alegeri și să puie domn pe cine vor dumnealor. În cazul acesta, mâine vom da în vileag dovada trădării Kaimakamului Vogoride. Ce dovadă? Ce trădare? Corespondența pe care o duceți de câteva luni cu Constantinopol. Corespondența mea? De unde știe domnia ta de corespondența mea? Cine mi-a furat scrisorile? Ce-ați făcut cu corespondența mea? Liniștește-te. Te rog, liniștește-te. Fii tare, surioară. Fii tare.
vândut. M-au trădat. Ce înseamnă asta, fraților? Auziți ce strigă? Auziți? Sunt țăranii. Țăranii? Chiar noi, boier. Am venit să le dați unire. Să vi se dea unirea! Noi am pus aici sufletul nostru întreg. Ce e asta, fraților? Ce să fie caimacane? Vrem să semnez anularea alegerilor. Din buni și străbuni, noi am avut dreptul de a ne lucra pământul trebuitor pentru hrana noastră, a vitelor noastre, fără ca nimeni să ne poată alunga de pe dânsul. Scris ai? De pe dânsul. Am scris. Toate uricile țării, toate așezămintele vechi și noi ne sfințeau acest drept. Așa-i. Să spui acolo, Moș Ioane, și ce voim noi de la divan. Da, vine și asta. Scris ai? Da. Și apoi zi mai departe, Ioniță, băiete. Oamenii noștri cer să se cearnă și să se dezbată drepturile boierilor și drepturile noastre. Foarte bine. Păi asta așa trebuie făcut, să se cearnă și să dezbată. Și ceea ce o țară întreagă va socoti că suntem datori, noi cu sudoarele noastre vom plăti. Ar mai trebui cumnate să scrie aici că omul, ca să scape de robie și să fie stăpân la casa, la vatra, la ugorul lui, cu tragere de inimă va munci și se va răscumpăra. Da? Scrie tot ce ai auzit, Ioniță, băiete. Va munci și se va răscumpăra. Așa, am scris. Și apoi să mai scrie acolo, flăcăule, că noi nu mai vrem să fim ai nimănui. Vrem să fim numai ai țării. Să avem și noi o țară. Asta e. Am îngenunchiat și am îmbrâncit destul cu toții. Să înțeleagă și boierii că nu mai putem duce îndelung așa. Noi nu jignim dreptul nimănui, dar nici al nostru să nu se întunece. Așa, Moș Ioane. Dar nimic, Coane. Nimic. Mare comedie cu Coane, dar ce să toți fădeți boierii atât? Abăi, boierule, eu știu una și bună. Vorba lungă să rășia omul. Deși în zile ne tot aduceți pe aici ca să ne spuneți pe cine să cerem cadou. Și de câte ori venim, plecăm cu mâna goală. Dar hotărâți-vă și domniile voastre odată. V-a plăcut să fiți deputați în divan? V-a plăcut? Acum deprindeți-vă și voi cu treburile boierești. Păi, să ne fie cu iertăciune, dar noi socoteam că deputăția e faptă, e treabă, nu vorbă lungă. Coane Iordache. Așa. Cuzache. Ce faci? Pleci? Ce ai vrea să fac? Să stau aici și să ascult vorbe goale fără de niciun folos? Păi așa ziceam și noi. Poate că totuși astă seară se hotărăște. Nu cred. Haide, nu te supăra. Ai și tu un cuvânt de spus. Știi ceva? Pe oricare dintre ai noștri îl veți alege, eu îl aprob și semnez cu amândouă mâini. Băia dumneavoastră, dar vorba e pe cine alege. Noi pe cine votăm mâine?
Și apoi, dacă te-o alege tocmai pe domnia ta... Da? Suguiești, Moș Ioane. Da. Eu zic să-l alegem pe domnia sa. Nici că se poate om mai potrivit pentru domnie. Nu. Nu. De altfel, eu neavând cei 6.000 de galbeni, cum prevede legea, nu pot spera nici la deputăție, necum ceva mai mult. Atunci, cu atât mai puțin au să mă propună pe mine, care n-am decât 5 sfanți în buzunar. După cum se vede, cei ce n-au bani n-ar trebui să aibă nici patrie, nu? Și acum rămâneți cu bine. Dar unde pleci? Mă duc la teatru să-l aud pe Lucian spunând Hora Unirii. Că aici, în Hora Boierilor, nu mai e nicio unire. Da. De ce e atât de supărat? Are dreptate. De câteva zile nu facem altceva decât să îndrugăm verzi și uscate. Și nu luăm nicio hotărâre. Vasile Alexandri, Costache Negri, Petrache Mavroghen, Lascar Catargiu, partida noastră. Dincolo la separatiști, Mihai Sturza și fiul său Grigore. Să nu uităm că de domnul pe care îl vom alege mâine și de compunerea adunărilor atârnă viitorul României. Aud că se ceartă. Da. Tare mie teamă, Moș Ioane, că o să fie nevoie să facem și aici ca la Vogoride. Să dăm buzna peste ei. Apoi mie să nu spui de 2 ori că eu sunt gata. Ce faceți voi? Ați părăsit adunarea. Tocmai acum. Separatiștii lucrează. Cheltuiesc bani, cumpără voturi. Iar noi stăm la taifa, să avem timp de pierdut. Ai dreptate cu conul ăla. Păi da? Uite, a venit dumnealui cu conul Balș, boier mare. A venit la noi. Să nu-l mai cunoști, nu alta, și zice: voi, țaranii, trebuie să-l alegeți ca domn pe Mihai Sturza, că el a mai fost domn și se pricepe la domnie. Cum nu? Și apoi, dacă l-om alege pe Mihai Sturza, ce o să avem noi, țaranii, Coane Balș, l-am întrebat. El a zis: asta o să aveți. Și-a scos o pungă cu bani. Și voi? Noi i-am răspuns: uite ce, boierule, noi avem o vorbă. Țăranul muncește tot anul ca să câștige banul. Ia-ți banii domniei tale înapoi, că nu o să luăm noi atâta bănet numai pentru o muncă de o zi. Bine ai zis. Și pentru că boierul vrea să-i mai dea cu gura, i-am spus: boierule, altădată să nu mai umbli cu mâța în sac, că îi se văd ghearele. Păi nu? Ce mai faci, Duduie Sofia? Mulțumesc de întrebare, domnule Alexandri. Destul de bine. Am citit cu deosebit interes ceea ce domnia ta a scris în ziarele din București, precum și în foaia pentru minte, inimă și literatura fraților noștri din Transilvania. Mulțumesc. Ați citit? Da. Asta înseamnă atunci că ați citit și articolele domnului George Barițiu, care nu obosește a repeta că românii transilvaneni, bărbați și femei, bătrâni și tineri, sunt gata a muri pentru unire. Și mai ales a lupta. Domnia ta, Duducă, ești tânără, dar vei fi aflat, poate, că în primăvara anului 1848, la Blaj, pe Câmpia Libertății, solii moldoveni și cu solii munteni și-au unit glasul cu românii de peste munte pentru unirea Transilvaniei cu celelalte țări române. Pentru o Românie unită,
în granițele ei strămoșești. Da, ce face acolo boierul? Nu iese nimeni de aici în seara asta, înainte de a alege candidatul nostru la domnie. Bine v-ați gândit, Cucoane. Dumneavoastră, să nu lăsați pe nimeni să iasă. Auzit-o, m-ați? Da. Ei, fraților, eu acum zic să ne vedem și noi de ale noastre. Ne vedem, Moisava, ne vedem, dar... Te ascultăm, moșule. Dacă boierii ăștia, care zic că vor să unească milioane de români, nu sunt în stare să hotărască, atunci să ne unim noi și să ne alegem domnul. Asta este o leicuță. Cum vine asta? Eu nu pricep. E că vine bine. Chipzuim noi între noi pe cine să alegem și pe urmă ne ducem dincolo și le spunem: acesta-i domnul pe care îl vrea țara! Chiar așa, oameni buni. Adică nu suntem noi divanul, adică țara. Așa-i, mă. Măi, fraților, pe cine să alegem? Hai, pe cine să alegem? Pe omul care ne-a înțeles suspinul și durerea noastră cea de toate zilele. Și cine să fie ăsta, moșoare? Alexandru Ioan Cuza. Da. Dar frații de dincolo, de peste Milcov, au să-l vrea și ei. Apoi de asta n-avea tu teamă, Ioniță, băiete. O a avut grijă el, Ion Roată. 3 zile și 3 nopți am cutreierat satele de dincolo de Milcov și am cercetat pe oamenii de acolo și pe fite cine am întrebat, am primit același răspuns. Alegeți-l voi întâi domn și apoi ni l-om face și al nostru. Așa că să n-ai teamă, Ioniță, băiete. Ioniță, flăcăule, eu zic să te repezi până în copou și să-l aduci de îndată încoace. Fugi, mă. Iaca, mă duc. Fugi. Stai să-l deschid. Fugi. Ghișor, băierde. La o parte. La încotro. Plec. Și de ce pleci tocmai acum, băierde? Pentru că aici nu mai e nimic de făcut. Nimic, ai înțeles? Nimic! Da, unde cheia? La mine. Deschide! Da, nici brigăm nu trece noi. Am primit ordin să nu lăsăm pe nimeni să plece în ea sară de aici. Cum? Ai să mă împiedici tu pe mine, ciopârlane! Deschide imediat! Nici prin gând nu-mi trece cu coane. Cum? Nici nu v-ați ridicat bine din pământ și ați început să faceți de capul vostru? Ciopârlanilor! Ce se întâmplă aici? Ia boierul Iordache, o turbat, nu șagă. Mai ai și obraz de vorbă, ciopârlane! Ei, cucoane, cucoane, puternic ești, megieș îmi ești. Știu că n-are să-mi fie moale când mă întoarce acasă. Dar să nu vă fie cu supărare. Ia palmele astea ale țopârlanului, palmele astea străpunse de pălămidă și pline de bătături, vă țin pe domnia voastră de atâta mare de vreme. Sfânt să-ți fie rostul, Moș Ioan, că ai vorbit din durere. Și sunt fericit să stau alături de domnia ta. Decât un bonjorist cu o mână de învățătură, mai bine un țăran cu un car de minte. Voilà! Voilà! Faceți-vă frați cu țărani!
Întindeți-vă cu ei la masă și loviți. Dați în noi, în boieri, în frații voștri. Eu nu dau în boier, ci în spiritul boieresc. În spiritul boieresc, care și-a făcut timpul și nu se mai poate menține. Nu se poate! Nu se poate! Cum să plecăm și astă seara așa? Nu! Mai bine... Mor! Mor! Sau omorâți-mă! Dar nu plecați de aici până nu hotărâm cine va fi domn! Deschideți! Deschideți, oameni buni! Deschideți că l-am adus! L-am adus pe domnul! Alexandru Ioan Cuza. Cuza. Măria ta, te vei fi ales mâine, domn. Eu te rog să fii bun și blând, mai ales pentru acei pentru care mai toți domnii trecuți au fost nepăsători sau răi. Nu uita că dacă 50 de deputați te-or alege domn, tu ai să domnești peste milioane de români. Fă dar ca domnia ta să fie cu totul de pace și de dreptate. Așa să fie. Să trăiești, Maria ta. Să trăiești, Maria ta. Probabil din cauza viscului. Trebuie să se fi întrerupt pe undeva telegraful. Bine, bine. Duducă Iosefina, a sosit vreo veste de la București? Nu se știe încă nimic. Ca și cum ar avea ceva de aflat. Cum adică, boierule? Se știe doar pe cine au să aleagă muntenii. Chiar aseară mi-a spus consulul turcesc că alegerea lui Bibescu este ca și sigură. Bibescu? Am mai domnit odată. Și poporul vrea om nou. Să sperăm că muntenii au să fie mai cu cap. De ce nu fi venind Alexandru? Mă tem pentru el. Întârzie pe ulițe, se amestecă cu mulțimea nevoiașilor. Așa trebuie să facă un domn cetățean. Numai în acest fel, urechea lui va fi deschisă pururea la adevăr și închisă la lingușire și minciună.
Cred că aveți dreptate. În sfârșit! Am întârziat. A sosit vreo veste? Încă nu, dar vom afla în curând. Vă rog să continuați. Eu nu mai am nicio îndoială. Muntenii îl vor alege pe Bibescu. Vor mai fi unele discuții, poate, dar până la urmă majoritatea va decide. Care majoritate? Reacționară, poate, care așa a amenințat că o să aresteze pe deputații unioniști. Poporul va decide, domnule Balș. Vești noi, a sosit cea din telegramă. A venit chiar acum la ziar. Am alergat într-un suflet. Ascultați. Astăzi, 24 ianuarie 1859, la ora 6 după amiază, adunarea electivă a Munteniei, procedând conform convenției la numirea domnului stăpânitor, a ales în unanimitate pe Alexandru Ioan Cuza. Obștească adunare salută cu respect pe domnul său și îl invită să ia cârma țării. Să trăiești, Maria ta. Să trăiești, Maria ta. Ce frumoase cuvinte! Salută cu respect pe domnul său. Maria ta, se face așa fel ca și noi femeile să ieșim din umbră, să fim asemeni străbunelor noastre, pline de virtuți și demnitate. Am să încerc. Prieteni, voi fi oare vrednic să răspund cu pricepere la atâtea nădejdi și nevoia ale poporului? De ce nu, Maria ta? Voi putea oare să rămân în mijlocul greutăților domniei spre a face binele țării? Ești bun, Maria ta. Ești înțelept. Îți iubești neamul. Să-mi fie oare dat să-mi realizez visul? Să văd vetrele satelor statornicite și în mijlocul lor școli, unde copiii țăranilor să învețe a fi buni plugari și buni cetățeni. Visez o țară puternică, liberă și independentă. Maria ta, a sosit un grup de țărani moldoveni. Să poftească.
Trăiești, Maria ta. Să trăiți și domniile voastre. Dar iată-l și pe prietenul Ion Roată. Chiar eu, Maria ta. Am venit, Maria ta, să-ți urăm să trăiești și să ne faci o țară cum a fost în vechime și cum e vrerea noastră. Așa am să o fac, moșule. Să trăiești, Maria ta. Dar parcă nu ți-ți boi acasă, moș Ioane, ori mi se pare mie. Apoi de Maria ta. Ce s-a întâmplat? Ai vreun necaz? Spune, moș Ioane, spune, nu te sfii. Ia că luminarea voastră ce este. Nu m-am gândit eu atunci când m-am încontrat cu cuconul Iordache la întrunire că un boier așa de mare are să-și puie mintea cu unul ca mine. Așa e, Maria ta. Dar boierul amarnic m-a lovit din ziua aceea. De cum am ajuns acasă, n-am mai avut zi bună cu el. Numai goană și prigoană. Cum a putut face Iordache una ca asta? Acum 2 zile mi-am luat inima în dinți și m-am dus la boier să mă jăluiesc. Dar boierul, în loc de cuvânt bun, m-a stuchit drept în obraz, de față cu slujile și alți oameni ce s-aflau atunci la curte. Am crezut că s-o năruit cerul peste mine, de rușine. Moș Ioane, pe boierul Iordache, lasă-l în seama mea. Așa, Maria ta. Eu mă leg azi aici față de voi, să vă fac stăpâni pe brațele voastre. Să aveți fiecare o părticică din pământul pe care l-ați muncit cu sudoare și l-ați apărat cu sabia. Să trăiești, Maria ta. Maria ta. Ce este, moș Ioane? Mai ai vreo dorință? Apoi voiam să întreb. Ce anume? Dar cu rușinea pe care mi-a făcut-o boierul Iordache, cu ea cum rămâne? Uite, așa rămâne. Când te duci acasă, să spui sătenilor dumitale că acolo unde te-a scuipat boierul, te-a sărutat domnitorul țării. Să trăiască Unirea! Trăiască România! Maria ta, au sosit delegații din Muntenia. Să poftească. Delegați din Muntenia? Abia a sosit telegrama. Domnule Răl, ați uitat că telegrama a întârziat 36 de ore din cauza viscolului? Să trăiești, Maria ta. Să trăiești, Maria ta. Vă mulțumim pentru urare și să trăiți și domniile voastre. Mă bucur să văd printre domniile voastre pe înflăcăratul unionist, domnul Cearoseti. A fost greu drumul la Moldova. Mai puțin greu decât drumul până la unire. Au trebuit oamenii să înfrunte Vifornița, să se lupte cu troienele și cu nămeții, dar nu s-au speriat nici de vrăjmășia timpului, nici de armata pe care guvernul o trimisese la bariere. Și tot au pătruns în București ca să strige dorința, ci de mult le ardea inimile. Să nu existe despărțire. Iar noi de la oraș am întâmpinat la barieră pe Mircea Mălăieru cu oamenii lui de la sate și am mers împreună la adunare, unde boierii se certau pe cine să aleagă domnul. Atunci s-a ridicat omul nostru de încredere și a spus: dacă vreți să scăpați de furia poporului,
împliniți dorința de unire, alegându-l domn pe Alexandru Ioan Cuza. Și așa te-au ales, măria ta. Plângeți? Dar de ce, bună doamnă? Nu știu nici eu. Dar tot ce se întâmplă de 3 săptămâni încoace e atât de extraordinar că mi se pare că visez. Maria ta, suntem mândri și fericiți că adunarea electivă din București ne-a însărcinat cu marea și frumoasa misie de a depune în mâinile tale coroana lui Mihai Viteazu. Primește, dar, alesule al României, pe lângă coroana Principatului de peste Milcov, inimile milioanelor de români care ne-au însărcinat a ți le închina. Ai auzit, moșoane? Auzit? Și a te asigura că pe cât de tare vei ține standardul unirii, al naționalității, al dreptății și libertății, românii de pretutindeni te vor urma ca un singur om. Mare și frumoasă ție misia, măria ta. Acum, măria ta, noi nu avem decât o vrere: să ne păstrezi unirea și neatârnarea pentru vecie. Vă făgăduiesc, oameni buni, că așa va fi. Ceea ce legăm astăzi pentru vecie se va desăvârși mâine prin unirea tuturor românilor într-o națiune puternică și independentă.